Bun. Fac încă un filmuleț. Celălalt a fost un trailer, tot făcut tot de mine. Și cred că și vreau să pun pe YouTube un filmuleț de-al meu. Pe YouTube. Pun și eu ceva pe YouTube că să am ce face. Știu pe cine filmez. Piglisan. Nu, ies afară, uite. Uitați. E fain de loc. Aștept să îngutez. Am mai nou. O să punem o mică pauză până ce tot sună jos. Revenim imediat. Desenul lui frate meu. Să vedem ce am putea să facem. Chiar știu o întrebare azi. Doar să vă prezint ce voi face eu aici. Păi, chestii. Pun părul că o să primez multe dislike-uri. Să facem chestii. O să încerc să fac un film. Dar pun părul că nu o să-mi iasă nimic. Serii cu jocuri. Când o să descoper cum să filmez jocurile, poate fac. Da. Cum să filmez jocuri, poate fac, dar momentan nu. Asta va fi prima mea serie de filmulețe care o postez pe YouTube. Am postat ceva pe un canal de filmulețe numit Picasa. Eu o să nu încetez să mă mai învârt. Numit Picasa, nici eu n-am intrat pe el niciodată. Eu mă numesc Maia. Tai, tai.